Știi ce înseamnă matrixul banilor, rat race? Ne naștem fără nimic, fără frică, fără griji, fără să știm ce sunt banii. În copilărie suntem liberi, punem întrebări, visăm. Nu ne gândim la salarii sau facturi. Apoi intrăm în sistem. Școală. La școală învățăm să ascultăm, să respectăm reguli, să nu greșim. Dar nu învățăm nimic despre bani. Nu învățăm cum funcționează sistemul financiar. Nu învățăm ce este libertatea financiară. Urmează facultatea. Ni se spune că fără diplomă nu existăm. Investim ani de viață. Uneori luăm credite. Ne pregătim pentru următorul pas. Jobul. Ne angajăm 8 ore pe zi, 5 zile pe săptămână, an la rând. Primim salariu și ni se spune că asta înseamnă siguranță. Dar salariul nu ne face liberi, ne face dependenți. Pentru că imediat apar cheltuielile. Chiria, rata, mașina, facturile. Banii intră și ies mai repede decât au intrat. Mulți îi spun Matrix, dar în realitate se numește Rat Race. Este cursa continuă dintre muncă și cheltuieli. Alergi constant, dar rămâi în același loc. Apoi ne facem o familie. Copii, responsabilități. Mai multă presiune. Din acel moment, frica începe să conducă. Frica de a pierde jobul, frica de a risca, frica de a ieși din rând. Și așa ajungem să trăim pe pilot automat. Zi după zi, an după an. Nu suntem controlați cu forța. Suntem controlați prin bani. Nu prin lipsa lor, ci prin lipsa educației financiare. Pentru că dacă am înțelege banii, nu i-am mai alergat toată viața. Banii sunt un instrument, nu un scop, dar nimeni nu ne învață asta. De aceea nu ne mai căutăm sinele. De aceea nu mai avem timp să ne întrebăm cine suntem cu adevărat. Suntem prea ocupați să supraviețuim, prea obosiți, prea stresați. Educația financiară nu înseamnă să fii bogat. Înseamnă să ai opțiuni, să nu mai depinzi de un singur venit, să înțelegi diferența dintre muncă și valoare, să pui banii să lucreze pentru tine, nu invers. Primul pas nu este să faci mai mulți bani. Primul pas este să vezi rat race-ul, pentru că în momentul în care îl vezi, începi să ieși din el. Dacă vrei să înțelegi banii, nu doar să alergi după ei, abonează-te. Ne vedem în următorul video.